Astăzi vom înțelege indicatorul financiar Return on Assets al companiilor în care urmează să investim. Dacă ne uităm pe platforma brokerului XTB la orice companie, o să ne ofere pe lângă informațiile de bază și factorii cheie despre societatea listată la bursă. Am făcut deja câte un episod despre fiecare dintre acești factori. Dacă ne uităm însă pe site-uri de specialitate, vom vedea că sunt mult mai mulți factori de care trebuie să ținem seama dacă dorim să evaluăm corect și profesional o companie. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care e nevoie să îl știm. Materialul de astăzi este despre ROA. De asemenea, voi compara Toyota cu General Motors pentru a înțelege mai bine acest indicator. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Considerați că sunt utile aceste videoclipuri despre companii? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Return on Assets prezintă un indicator financiar care ne arată cât de eficient utilizează o companie activele pe care le deține pentru a genera profit. Cu alte cuvinte, ROA ne spune cât de bine își valorifică o companie investițiile în active, clădiri, echipamente, inventar pentru a obține profit. ROA este important pentru că ne arată eficiența managementului companiei. Un ROA ridicat indică faptul că managementul companiei este bun în a genera profit din activele disponibile. ROA poate fi folosit pentru a compara performanța unei companii cu cea a altor companii din aceeași industrie. Investitorii folosesc ROA pentru a evalua dacă o companie este o investiție bună. Un ROA în creștere poate fi un semnal pozitiv. Formula pentru calculul Return on Assets este ROA egal cu profit net împărțit la active totale. Profit net este profitul rămas după ce toate cheltuielile au fost deduse. Activele totale sunt egale cu valoarea totală a tuturor activelor companiei. Haideți să vedem cum interpretăm ROA. Un ROA mare este bun. Cu cât ROA este mai mare, cu atât compania este mai eficientă în a genera profit din activele sale. ROA trebuie interpretat în contextul industriei în care activează compania. Companiile din industrii cu active intensive, de exemplu producția, pot avea un ROA mai mic decât cele din industrii cu active mai puțin intensive, de exemplu tehnologia. Este important să analizăm evoluția ROA în timp pentru a vedea dacă există o tendință ascendentă sau descendentă. Industrii cu ROA ridicat ar fi tehnologie farmaceutică. Aceste industrii de obicei au active mai puțin intensive și pot genera profituri mari cu investiții relativ mici. Industrii cu ROA mai mic ar fi producție și utilități. Aceste industrii necesită investiții mai mari în active fixe, fabrici, rețele de distribuție și prin urmare au de obicei un ROA mai mic. În concluzie, ROA este un indicator fundamental pentru investitori, deoarece oferă o imagine clară asupra eficienței cu care o companie își utilizează activele pentru a genera profit. Cu toate acestea, ROA trebuie analizat împreună cu alți indicatori financiari pentru a obține o imagine completă. Pentru a calcula ROA, ai nevoie de datele financiare ale companiei care sunt disponibile în raportul anual sau trimestrial. ROA este doar unul dintre mulți indicatori utilizați în analiza fundamentală a unei companii. O analiză completă ar trebui să includă și alți indicatori precum ROE, PE, Debt to Equity și alții. Acum haideți să comparăm Toyota Motor Corporation cu General Motors Company din punct de vedere al ROA, pentru a înțelege mai bine. Ambele companii produc și vând automobile, dar au o strategii și eficiențe diferite. Compania cu ROA mai mare este în general considerată mai eficientă în utilizarea activelor sale. Toyota a arătat în perioada recentă un ROA mai mare comparativ cu General Motors. Pentru anul fiscal 2023, Toyota a avut un ROA de 6,02%, în timp ce General Motors a avut un ROA de 3,77%.
În ultimii ani, Toyota a avut un ROA în general mai mare decât General Motors. Acest lucru sugerează că Toyota este mai eficientă în a genera profit din fiecare dolar investit în active. Cu alte cuvinte, Toyota obține mai mult profit pentru fiecare dolar investit în fabrici, echipamente, inventar. Ce înseamnă acest lucru pentru investitor? Un ROA mai mare pentru Toyota indică o gestionare mai eficientă a activelor. De asemenea, putem trage concluzia că Toyota pare a fi mai profitabilă pe unitate de activ comparativ cu General Motors. Acest rezultat ar putea influența decizia unui investitor de a alege acțiunile Toyota în detrimentul celor de la General Motors. ROA trebuie interpretat în contextul industriei. De exemplu, companiile din industria tehnologiei pot avea ROA-uri mai mari decât cele din industria auto, deoarece activele lor, cum ar fi software și cercetare, sunt mai puțin tangibile. Pentru a lua o decizie de investiție informată, trebuie să analizăm și alți factori. Companiile cu datorii mari pot avea un ROA mai mare, dar și un risc mai mare. De asemenea, companiile cu un ROA în creștere sunt de obicei mai atractive pentru investitori. Sunt importante și perspectivele de viitor ale industriei. Ele pot influența performanța viitoare a companiei. În concluzie, pot spune că compararea ROA-ului a două companii din aceeași industrie ne poate ajuta să înțelegem care dintre ele este mai eficientă în utilizarea activelor sale. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a fi atins în weekend 500 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă evidenția și a câștiga noi drepturi și conținut special în calitate de membri plătitori. Vă încurajez să vă alegeți unul dintre abonamentele VIP dacă apreciați conținutul meu. Numele vostru va fi evidențiat atunci când îmi scrieți și aveți mai multe emoji create special de mine pentru a vă putea exprima cu stil. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm nivelul de educație financiară și cu toții să trăim mai bine în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați cu telefonul acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri dacă doriți să obțineți succes financiar. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este raportul PEG și cum putem compara companiile ținând cont de el.